Deocamdată n-am vorbit cu nimeni, nu știu nimic. A fost perioada asta foarte dificilă pentru mine, pentru club și v-am spus, nu m-am gândit la nimic deocamdată, voi vedea ce voi face. Dar ți-ai dorit să joci cu Farul? Normal, mereu mi-am dorit să joc în cupele europene cu Farul, mai ales că acum 2 ani ar trebui să plec înainte de cel mai important meci, dar vom vedea ce va fi anul acesta. E ultimul meci acasă, un mesaj pentru constanțeni să vină număr cât mai mare, să mă stadion? Da, trebuie să ne amintim ce am făcut acum 2 ani împreună, când stadionul era plin și lumea se bucura de ce vedea pe gazon. Noi, cu siguranță, noi trebuie să facem primul pas și să jucăm foarte, foarte bine. Ultima impresie contează. Da, așa e în fiecare sport. Important e, v-am spus, să intrăm foarte bine mâine și să câștigăm meciul. Pentru ei și pentru Farul.